A luat viața unei adolescente aflate la început de drum și va sta doar 9 ani în spatele gratiilor. Aceasta este decizia magistraților de la Curtea de Apel Suceava în cazul crimei care a șocat o țară întreagă în luna aprilie a anului trecut. Ionel Bogdan, tânărul care a ucis-o pe Petronela Mihalachi cu 30 de lovituri de cuțit, a fost condamnat pentru săvârșirea infracțiunii de omor calificat. Individul care la data comiterei fapte avea 17 ani își va ispăși pedeapsa într-un centru de reeducare a minorilor din sistemul penitenciar. Inițial, judecătorii Tribunalului Botoșan l-au condamnat pe acesta la o pedeapsă de 14 ani de închisoare, dar instanța supremă a redus pedeapsa cu 5 ani. Reamintim că oribila faptă a fost comisă de minor în seara zilei de 25 aprilie. Acesta a mers împreună cu Petronela Mihalachi, în vârstă de 18 ani, în Păduricea din cimitirul Pacea pentru o ședință foto. La un moment dat, suspectul a scos un cuțit și a lovit-o pe fată de 30 de ori. Individul și-a recunoscut fapta și le-a spus polițiștilor că a ucis-o pe tânără pentru că i-ar fi jignit iubita. În prezent, acesta se află în centrul de detenție pentru minori și tineri de la Tichilești, Brăila.